ce faceți astăzi, am să vă las ID-ul meu în comentarii dacă vreți să jucați cu mine. Am văzut foarte mult dintre voi pentru că mi-ați scris și comentarii pe YouTube. Acesta este ID-ul meu, am avut un cont, bine am pierdut nivel 30, am avut un cont cu nivel 40 și ceva, dar mi-am pierdut contul. Și acum cine vrea să joacă cu mine, ranga n-am mult pentru că-s platină și mă prea joc așa. Să vă arăt toate skin-urile mele, M14-le poate ați văzut și l-ați luat și voi, skin-ul ăsta. Și să vă mai arăt niște skin-uri, uitați pe Urpicor, mai am pe UMP, MP5, deci am foarte multe skin-uri pârâitoare am. Cine vrea să joacă cu mine, AVM, cine vrea să joacă cu mine, uitați. Vă las ID în comentarii, dar cine vor fi primii, cine primii dintre voi trei v-am dat cerere, vor fi acceptați, așa că nu uitați să dați un like. Uitați, aici vă las foarte multe skin-uri. Deci contul meu e chiar Aladin. Cine dintre voi trei vă da primii cerere, vor fi acceptați să jucăm rang 1v1, CS rang și vă aștept. Pa!